dincolo, așteaptă acum. Zichi! Ai venit deja! Vine și râde. Tot pe aici! Acum! Nu, gata, că s-a obosit îngerașul meu. Nu s-a obosit. Mai stai un picuț, că ești atâta de obosit, mai. Ești atâta de obosit, mai ești atâta de obosit, mai. Mai. Ce faci, Cezar? Te joci cu Semi? Ce s-a bucurat? Cum cobori? Hop, hop. Cum cobori? Nu așa cu fața, dragă.